Povești cu cheițe. Cheițe pentru copii. Bine ați venit, copii, la povești cu cărticel și cu cheițe. Cheița, nu fi egoist. E o poveste foarte nouă și foarte frumoasă. Iubiți-vă unul pe alții cu dragoste frățească, în cinste, fiecare să dea în detatea altuia. Roman 12 cu versetul 10. Dragii mei copii, voi sunteți egoiști? Dar poate că ar fi bine înainte să răspundem la întrebare, să lămurim pentru toată lumea ce înseamnă a fi egoist. Domnul egoist este de multe ori singur și foarte greu își face prieteni pentru că el nu este preocupat în a face bine, în a împărți cu ceilalți, în a îndeplini dorințele celorlalți și a-i face să se simtă iubiți. Mă gândesc la acea atitudine care este foarte mult concentrată spre a-și îndeplini dorințele, poftele, mofturile personale. Dar eu știu, copii, că voi nu sunteți așa. Dimpotrivă, voi aveți o inimă iubitoare și gata să împartă cu ceilalți. Dar poate vi s-a întâmplat câteodată, așa cum mi s-a întâmplat și mie, să ne purtăm egoist cu frații și surorile noastre, cu prietenii, cu vecinii și ne-a fost tare, tare greu să renunțăm la lucrurile care nouă ne plăceau foarte mult. Și să știți, dragii mei, că nu sunteți singurii care se luptă cu problema aceasta. În povestea de astăzi, două surori ne vor împărtăși cum au învățat ele să pună deasupra intereselor personale dorințele celuilalt. Haideți să ne liniștim și să aflăm ce au pregătit ele pentru noi în seara aceasta. Mihaela și Ligia erau surori și țineau mult una la cealaltă. Totuși, uneori se mai auzea prin casă. De ce nu poate ea să facă asta? Sau altădată. Dacă ea poate, eu de ce nu pot? Și uite așa, adesea între cele două apărea competiția și invidia. Se pare că cel mai adesea cea care renunța era Ligia. De exemplu, într-o zi mama rugă fetele să rămână cu frățiorul mic până face ea cumpărăturile. Nu eu trebuie să merg la Simona să pregătim o cântare pentru duminică, sări Mihaela. Bine, dar nu-ți amintești că ultima dată când s-a dus mama la cumpărături, tot eu am stat acasă? A protestat Ligia. Fetelor, vă rog să nu vă mai certați, interveni mama. Bine, stau eu cu Andrei, te poți duce, cedă în cele din urmă Ligia. Și uite așa, îndată ce Mihaela plecă împreună cu mama, sună telefonul. Era una din învățătoarele din biserică care organizase o excursie în duminica ce urma și rămăsese un loc liber. Dorea să ofere uneia din fete șansa de a merge în excursie. Cum numai Ligia era acasă, ea fu cea invitată. Când s-a întors acasă, mama fu de acord cu plecarea Ligiei, dar se pare că acest lucru i-a produs întristare Mihaelei. Ce rău îmi pare că n-am fost eu acasă. Vezi, draga mea, totul se datorează faptului că Ligia a acceptat să stea ea acasă, a spus mama. La început se părea că este în dezavantaj, dar s-a dovedit că a primit ceva mai bun. Îmi amintesc de istoria lui Avram și Lot. Dumnezeu îi dăduse lui Avram toată țara Canaanului. Când cei doi nu au mai putut să stea împreună, Avram l-a lăsat pe Lot să aleagă. Avram a luat ceea ce a rămas, dar s-a dovedit că totul s-a transformat spre binele lui. Fetelor, nu uitați, ceea ce pare bun nu e întotdeauna cel mai bun pentru voi. Dar tu, dragul meu copil, insiști să faci totul așa cum vrei tu?
sau cedezi în relațiile tale cu ceilalți și pui interesele lor înaintea intereselor tale? Să știi că făcând așa, îi vei face plăcere lui Dumnezeu și El te va binecuvânta. Pentru a nu uita această cheiță atât de importantă, haide și tu, împreună cu noi, să memorezi versetul de astăzi. Iubiți-vă unul pe alții cu dragoste frățească, în cinste, fiecare să dea în detatea altuia. Romani 12 cu versetul 10. Până la următoarea poveste, te salutăm cu drag și te așteptăm din nou aici, în lumea cheițelor pentru copii. Dacă v-a plăcut această poveste, vă rugăm să o împărtășiți cu prietenii voștri și să invitați și pe ei data viitoare, aici, împreună cu noi, în lumea cheițelor pentru copii, alături de Cărticel. Mulțumim!